O Doamne, Tată, te laud, te ador, te slăvesc, te glorific și îți mulțumesc că ești Domn Dumnezeu, Stăpân și Creator. Glorie ție și numele Tău Sfânt. Te laudăm, te slăvim, te adorăm și îți mulțumim pentru tot ceea ce ești Tu și pentru tot ceea ce ai făcut și faci pentru noi. Slavă ție! Te laud, te ador, te slăvesc și îți mulțumesc pentru tot ceea ce ești Tu, pentru tot ceea ce ai făcut și faci pentru mine și familia mea. Glorie ție! Te laud, te slăvesc, te ador și îți mulțumesc că ești Creatorul Universului, că ai creat toate lucrurile prin puterea și înțelepciunea Ta. De aceea am alături miliardelor de stele care în mersul lor îți dau slavă, glorie și cinste, păsărilor care cilpesc pe slava Ta, izvoarelor care murmură spre slava Ta și te laud, te slăvesc și îți mulțumesc că m-ai creat și pe mine o făptură așa de minunată și ajută-mă, Doamne, cât voi trăi să mă împlinesc scopurile pentru care m-ai creat și promit, O Doamne, când voi primi scopurile pentru care m-ai creat și cât voi trăiți, voi da laudă, slavă, glorie și cinste ție și numele Tău Sfânt. Voi vesti cuvântul Tău la orice făptură și prin orice mijloace, la toți aceia care au nevoie de mântuire. Și cât voi trăi spre slava Ta, sub călăuzirea Duhului Tău Sfânt. Te laud, te ador, te slăvesc și îți mulțumesc pentru Domnul Iisus Hristos și mântuirea adusă în dar pe crucea din Golgota. Îți mulțumesc, O Doamne Iisuse Hristoase, că ai murit pe crucea din Golgota pentru mântuirea oamenilor. Îți mulțumesc că în planul Tău de mântuire m-ai cuprins și pe mine un păcătos. Iartă-mi toate păcatele și vină în viața mea, fii Tu Domn, Stăpân, Mântuitor, Ocrotitor, Biritor. Schimbă tot ce de schimbat în viața mea și ajută-mă, Doamne, să cresc în asemănarea cu Tine. Să fiu blând și smerit cu inima ca Tine, să iubesc cum ai iubit Tu, să iert cum ai iertat Tu, să mă doresc semnul cum Te-ai dăruit Tu, să trăiesc o viață de curățenie, de sfințenie, spre slava Ta, sub călăuzirea Duhului Tău Sfânt. Te laud, Te ador, Te slăvesc și îți mulțumesc pentru Duhul Tău Sfânt. O, Duh Preasfânt, Duh de viață, Dătător, Dumnezeu din Dumnezeu adevărat, îți mulțumesc pentru iluminarea minții mele să înțeleg cuvântul Tău. Îți mulțumesc pentru călăuzirea vieții mele, îți mulțumesc pentru mijlocirea Ta. O, Duh Preasfânt, vină în viața mea, umple-mă cu Duhul Tău Sfânt. Rodește în mine roadele Duhului Tău Sfânt. Echipează-mă, Doamne, cu toate darurile Duhului Tău Sfânt ca să mă facă folositor Ție și lucrării Tale. Dă-mi putere din puterea Ta de a Te sluji, de a Te vesti, de a Te mărturisi. Umple-mă cu Duhul Tău Sfânt și fă ca din mine să curgă râuri de apă vie. Te laud, Te ador, Te slăvesc și îți mulțumesc pentru harul care l-am să pot să stau în părtășie cu Tine. Și ajută-mă, Doamne, cât voi trăi, să fiu liber, sănătos, să pot să stau în părtășie cu Tine, să Te glorific pe Tine, să Te slujesc pe Tine până în ziua în care voi sta o veșnicie în prezența Ta. Te voi glorifica pe Tine și Te voi sluji pe Tine din toată ființa mea. Aleluia! O veșnicie întreagă. Amin. Duh de viață nouă, pururea, umple viața mea. Prin puterea Ta eu biruiesc, clipe fericite eu trăiesc. Pe Hristos mi-l amintești mereu, să-l port în pieptul meu mereu. Roada Ta bogată, pururea, umple viața mea.